Salut, bine v-am găsit la un prim episod de Survival Games. Deja și eu mă încurc cu numele, uite, nici nu mai știu ce fac. Și îs pe LBSG, aștept să înceapă meciul. Cât mai este? Oare. Asta e VIP. Asta e bai, mă. Daisy 26. Ui, 30 de secunde. Hai că bine. Nu mă duc la chesturi, mă duc direct încolo, că eu de obicei am mai jucat pe mapa asta și n-aveam șansă. Stai, că nu m-am înregistrat. Mama, a început. Mama, fuciuc. Să fug cât mă țin picioarele, nici așa, că fug inutil. Deși așa o să iau bătaie, că n-am arme. Apoi, uite un chest. Nici nu știu de chest. Ui. Mâncare. Așa. Hai că acum e mai bine. Cât mai multe chesturi, cu atât mai bine. Mamă, cum moare lumea. Gata. 9 playeri. Mai sunt doar 9 playeri. Este ceva chesturi aici, chesturi. Ceva în spate, mă. Perfect sabia. Gold. Cascheta. Nu. Punem asta. Și pot să fug. Să-mi pun sabia. Plus slotul 1, da. Aici trebuie să fie un chest, dacă așa l-a făcut. Un chest. Nu, ce v-am zis. Și mai multă mâncare. Uite, aici. Uite, mai nici n-am șanse să mă urc, cred. Dacă câștig, e bine. Atâta zic. Dacă câștig din prima, e bine. Sper să nu se audă jocul mai tare, o să-l dau mai încet. Nu de numai să nu fie probleme. Problemuțe. Deci mă pun intestin, mai multă mâncare. Stai, intestinul. Bun, măcar s-o pus undeva. Așa. Dacă aș avea un arc cu săgeți. Dar nici cu arcul nu trage prea bine. Omeni! Mă, dacă steameri. Am belit. Am belit-o. Să vedem, îi iau? Nu iau. Să o iau. Na, mă. V-am făcut. Așa e mai bine. Lasă-l.
Lasă armură. Nu, dar eu n-am șansă, mă, să iau armura asta. Dă-i pace, lasă acolo. Nu, mă. VIP. Rupe-i gâtul, rupe-i gâtul. Cum a omorât? Ziceți și voi cum m-a omorât. Că eu l-am omorât pe el. Stați să mi se încarce mapa și revin. Bun. Am ajuns în urmă. Da, am intrat într-un match nou. Și mie mi se pare skin-ul că a ieșit destul de reușit. Nu știu ce părere aveți voi. Să lăsați un comentariu. Ce să zic. Hai să câștigăm. Cât mai este până începe? Cât mai este până începe? 30 de secunde. Hai. Da, de ce avem aproape toți busoni în față? Îl arunc și eu pe mea. Da, să fie mai frumos. Dar nu tot o am. Mi-aș pune Hypixel, aș juca pe Hypixel. La următorul meci o să joc pe Hypixel, că acolo e mai bine. Mi se pare. 2, 1. Mamă, cel mai... De ce îmi dispar lucrurile? Urăsc ca chestia asta. Să-mi ia lucrurile din inventar. Nu. De ce nu se deschide? Wow. Ok. Deci ăsta e lag rău de tot. What? Ce mă tot întorce? Ce nu pot să dau în asta? Bine, nu știu ce se întâmplă, dar... Bun, cam asta a fost primul episod și până la viitoare v-am salutat. Pa, pa!